Am descoperit că atât de important e liniștea ca să-ți funcționeze celelalte lucruri în viață. Parcă zici că sunt zeu. Am o putere incredibilă când nu mai las pe nimeni să-mi doboare liniștea, practic. Sunt altceva. Am o putere incredibilă. Nu mă oprește nimeni de la nimic. Niciodată. Mi se pare că nu am oprire la nimic. Mi se pare că sunt senzațională în orice. Jur. Am un an de zile de când bubui de bine ce sunt. Și mi-adun în continuare lucrul ăsta pentru mine și mi-l cresc și că toată lumea zice da, poate e ceva de fațadă sau e ceva așa ca să-ți acoperi tristețea sau golul din suflet sau mă rog ce mai să mai acoperi. Păi nu mi-acoperi nimic, că sunt foarte bine și când ajung seara acasă sunt atât de bine. Uneori nu pot să dorm de starea de bine pe care am avut-o toată ziua. Nu știu cum să-ți explic. Sunt super încântată, știi, când mă pun în pat și parcă aș mai face ceva de bine ce mă simt.